Și cu luminile astea se vede frumos așa, vezi? Te face ciudat când veni. Suntem mai ciudați, nu? Hai că am trecut granița la un centru comercial, că Izabela vrea să-și ia o pătură de lână, de nu știu ce n-ai. Pufuleții copilăriei, 55 de cenți, gusto. Salutare, dragilor! Salutare! Salutare! Și bine ați venit la un nou video. Pe acest canal. Scuzați-mi fața că Ești cam obosită. foarte obosit, scuzați-mi barba, nebărberitul, netunsul, n-am timp nici să mă tun, nici să fac nimic. După cum știți, suntem în renovări, astăzi e duminică, la noi 24. Și am zis să nu lăsăm goluri, cum am zis prima dată, să mai postăm ceva și să pregătim încă un video pentru astăzi, miercuri, când vedeți voi acest video. Noi am terminat treaba pe la 3 și ceva. Ce mai facem noi acolo? Am pus polistiren pe tavan și mai multe o să vedeți în video care îl pregătim pentru această renovare. Acum este ora 5 și mergem să ne orientăm, să vedem, să poate alegem și noi o... Mobila, dormitorul. Așa, mobila pentru dormitor, pentru acest dormitor care îl renovăm. Așa că stați alături de noi, vă luăm cu noi în magazin, vedem, poate ne lăsați și voi o părere la comentarii. Așa că hai să dăm drumul la video. Și cu toate că voi dați like-uri mereu, vă reamintesc încă o dată, puneți și voi un like la acest video, abonați-vă la canal. Așa ne împinge și pe noi către mai în față, către alți oameni. Dacă ne dați like, un comentariu, vă abonați, mai află și alte lume, alți oameni despre canalul nostru de YouTube, Români în Italia. Să știți că noi nu am terminat renovarea. Da, noi mergem la magazin să ne comandăm, să ne orientăm de mobilă și după să o comandăm, pentru că după cum știți, ei au doar... Durează aici până ce face. Mobila este expusă. Este expusă, dar durează până o comandăm, până o aduce, că nu o are în magazin. Și până este gata mobila, păi nu mai mă fac! Și până... și până este gata mobila. Astea sunt lecții de vlogging. Așa, mai departe. Și până este gata mobila, terminăm și noi cu renovările. Sperăm cât mai repede, că nu mai pot, mi-am rupt mâinile. Și după care o să fixăm o zi în care să ne aducă, să ne monteze. Să ne monteze și după aia terminăm. Balamucu, sperăm cât mai repede, că ne-am cam săturat cu deja suntem în 2 săptămâni de care stăm numai și sâmbătă și duminica seara când ai mai lucrat și seara dacă ne-ai venit de la așa, muncă. și na. Dacă aveți întrebarea de ce nu am luat un meseriaș să ne facă, să știți că nu este neapărat din cauza banilor. Nu prea găsim. Nu prea găsești una la mână. Dacă îl găsești, nu-ți face ce trebuie. Dacă îl găsești pe ăla mai bun, cere când nu face. Adică niște prețuri exorbitante de nebunești. Oricum, italienii în general nu prea lucrează bine ca... Italienii nu lucrează bine deloc. Am avut unul în casă, în bucătărie și... mai bine știam eu ca el. Așa, după care a trebuit să refac eu după. Români nu prea sunt prin zonă pe aici, dar care sunt, să zicem că cere prețuri exorbitante. Am adus un albanez, a văzut despre ce este vorba, a zis că îmi face un calcul, un preventiv. Da, a trecut aproape un an de zile și nu ne-a mai spus nimic. Așa, și am hotărât ca până la urmă, să zicem 1000 de euro care o plăteam pentru camera aia să mi-o facă, să-mi cumpăr mobilă de banii aia, să-mi fac eu singur și de banii aia să-mi cumpăr mobilă. Așa că muncesc mai mult, dar economisesc, să zicem așa, ca idee. Magazinul nostru unde trebuie să mergem se află la Cremona și este un accident de mers. Este un accident pe sensul de mers către Cremona de teroare. Ne-am întors înapoi și o să facem o ieșire, dar să intrăm în autostradă o bucată ca să putem să ajungem, că magazinul închide la 8 și este 5 și jumătate. Dacă stăm la coada asta, nu ajungem nici mâine. e grav. Vara încă ține cu noi aici în Italia. Ia uitați outfit-ul la pantaloni scurți, e aproape ora 6.
Și sunt încă 25 de grade. Aseară, la ora asta, Era mai răcoare, dar azi e mai bine. Am ajuns și la magazin, suntem la Mondo Conveniența. Hai să mergem să vedem ce Hai să vedem. găsim. Sunt prețuri Eu de-abia aștept. din astea normale, nu Ricci Casa, nu de-astea, că nu avem noi cașcavalos de așa ceva. Hai să vedem, să ne orientăm un pic. Mamă, dacă te lumini sunt pe aici. Izabela deja le se pune la proba spaturi. Ia uite cât de frumos se vede cu arcada asta, așa, vezi? Și aici ce zice? Con letto, contenitori, așa. A, camera completă cu tot cu pat e 650, vezi? Șifonier. Comoda aia, 2 comode, patul și șifonierul ăsta. Ok. Cam aglomerat, nu mă așteptam să fie atâta lume. Și ăsta e frumos în 2 culori, așa, nu? Da. Griul ăsta cu alb, e un alb mai murdar, așa. Are comoda asta, 2 la pat, patul și șifonierul ăsta mai mare. Și ce preț are? Că nu scrie. Aici ai drept. A, 998 cu tot. 998, șifonierul, comodele și patul. Hai să mai vedem. Nouă ne trebuie așa modelul ăsta, vezi? Așa. Și ăsta e frumos așa, dar e mare, nouă nu ne intră atât de mare. Te face ciudat în oglindă. Și cu luminile astea se vede frumos așa, vezi? Te face ciudat în oglindă. Suntem mai ciudați, nu? Mamă, ce barbă am și ce obosit sunt, ia uitați. Wow! Și astea de copii roz așa, mamă, ce frumoase sunt. Asta e violet așa. Nu că ți-au ochii astea de copii așa. Și de băieți acolo, albastre. Sunt frumoase foc. Ia uite ăsta ce pat are. Da. Aici am trecut la sufragerii. Soggiorno. Frumoase și astea cu masa asta lungă, așa e. Numai că mi se pare cam îngustă. Din punctul meu de vedere. Asta e 54 de euro. Sunt reduse, uite, de la 70. Un scaun, da. De la 70 la 54. E comode, mamă? Sunt comode, nu e comode. Ai greșit. Am vrut să zic că e comodă una. Și uite turnul Eiffel, mamă mia, am vizitat și turnul Eiffel. Așa greu este? Nu, dar se desface, n-ai văzut? Am vizitat turnul Eiffel. Și o secțiune de canapele. Astea sunt aproape cum am avut noi. 245 și noi acum 5 ani am dat 160 pe bucată. Da, dar e altfel material, asta e mai mult. Da, un pic mai grosus un pic, sau nu știu, mai Mie mi se pufos. pare mai Da. moale, da. E mai moale asta. Mai moale față de, da. Dar plus minus tot cam așa era. Asta cu colțar 390. Fără asta, asta e separat la preț. Asta care se face pat. Gata, am plătit. De fapt am plătit decât o parte din sumă. Un sfert. Păcat că nu avea expus aici ca să vă arătăm și vouă, o să vedeți când o să vin acasă. O să fie surpriză. Așa, și a făcut 875, dintre care am plătit 175 avansul ca să ne vină și mai plătim 700 diferența când ne ajunge acasă. Am pus apuntament, am programat de fapt ca să ne vină acasă tu mai pe 2 noiembrie. Da, ca îi să... pusese pe 9 octombrie. 9 octombrie, peste 2-3 săptămâni noi nici nu eram gata. Terminam. Așa ne-am luat marjă de o lună și un pic. Chiar dacă mai stăm cu camera goală după ce terminăm, dar măcar suntem siguri că am terminat și avem unde să băgăm mobila. Hai că am trecut granița la un centru comercial, că Izabela vrea să-și ia o pătură de lână, de nu știu ce n-ai. Și tata, așa. Și să vedem unde îi găsim, că acolo nu erau de vânzare, erau doar expuse pentru ca să vadă paturile bine. Pufuleții copilăriei, 55 de cenți, gusto. Și burger. 2 litri și jumătate. Mamă, n-am mai văzut sticlă de asta gigantă în Italia, așa. 4 euro o sticlă de bere. Și 20 de lei vine. Da. Dar n-am mai... Te și sperie sticla asta așa mare. Aici vezi numai la 1 litru jumate, 1,75.
Am zis că are 3 litri, că mai ești prea 3 litri prin România. Am mai dat și de condimente, una alta, semințe, cimbru, uite leuștean. Și ursus cu limone, cu lămâie. Asta? Ce e aia, tati? Nu știu. Azucar, aia e ceva turcească, nu știu ce naibă e aia. Nu e, mai sunt și produse de-astea. Uite, codnari. 7 euro sticlă de codnari. Mamă, de când am mai văzut codnari de mi-dulce au. Trebuie să aștept la rând numărul de casă. Nu, se duce, a chemat pe băiatul ăsta. Dacă nu te pui în zona asta de căruță aici, nu te cheamă. Trebuie să stai acolo să aștepți numărul la casă. Te doare minte și coști. Gata, am făcut și câteva cumpărături rumene. S-a făcut 7 Trebuie și... să țin minte magazinul ăsta ca să mai vin. Da, s-a făcut 7 și 38 de minute. Duminica, mergem acasă. Că sunt frânt, nu mai pot. Gata, dragilor, am ajuns acasă. Izabela și-a luat un penar. Mi s-a rupt. Că i s-a rupt cel care l-avea. Am luat un fruity fresh de la magazin acolo. Ați văzut că avea produse românești. Semințe, Nutline, semințe pestrițe, coapte și crocante, sărate. sushi, Izabela și-a luat un sushi, Și cu sos de soia. 12 euro și sos de soia. Foarte bun. fuleți, Gusto, turtă dulce. turtă dulce, Viva. 2 Viva, Mi-am luat eu un compot de piersici. Olimpia, leuștean, sarmale, 2 condimente de sarmale și 3 Pateuri. de pateu de porc. Pate mai sade. păsărăchie așa astăzi. Păi n-avea altele. Abia aștept să mă pun în pat să mă culc, sunt frânt. Mâine dimineață la 5:30 trezirea, la 6:30 decolarea. Ia uitați cum sunt palmele mele culoarea roșie. Cât am bătut în polistiren, așa când am pus astăzi, ia să vedem asta. Și asta. Eram frânt. Da. Asta este. Ne pare rău că activitatea noastră aici pe YouTube este așa un pic mai slabă în această perioadă. Astăzi, cum am zis, am încercat să fac un live, nu mi-a ieșit. Nu știu care a fost, zic astăzi că la noi astăzi e duminică, voi când vedeți e miercuri. Nu știu care a fost treaba, eram și grăbit să mă apuc de treabă, așa. Dar în fine, sper că înțelegeți situația. Abonați-vă la canal, puneți un like. Eu vă arăt like-ul și vă zic să vă abonați, nu mai știu nici ce mai vorbesc. Vă mulțumim oricum pentru înțelegere și că stați alături de noi mereu. Puneți un like, abonați-vă la canal și până data viitoare, așa obosit cum sunt, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!